Da. Te rog. Avem ceva sub formă de problemă. Ia. Studenții unei grupe trebuie să programeze 4 examene într-o sesiune de 31 de zile. În câte moduri se pot programa cele 4 examene? Aranjamente de 31 la câte 4. Nu? Da, deci citește încă o dată. Studenții unei grupe trebuie să programeze 4 examene într-o sesiune de 31 de zile. În câte moduri se pot programa cele 4 examene? Așa. Exact. Deci este vorba de aranjamente. Așa, luate câte 4. Și ar veni 31 factorial. Sigur că da. Dar ce contează ordinea examenilor? De ce? Da? De ce este? Deci este egal cu 31 factorial, supra diferența. 31 minus 4 factorial. Minus 4, totul factorial. Și egal cu 31 factorial, supra 27 factorial. Egal cu 27 factorial, 28, 29, 30, 31. La 27 factorial. 27 factorial. 28, 29, 30, 31. Și egal cu? Eu știu cât fac acolo, 900 ori 400 și ori 600 cu 7. Număr destul de mare de variante. 2.577.960 variante. Așa. Mai departe, altă... O ecuație. Da. Aranjamente de n luate câte 2 egal cu 42. E 42. Păi înlocuim probabil ca formulă. Sigur că da. Deci. Scriem n factorial supra n minus 2 factorial egal cu 42. Echivalent. Echivalent cu n minus 2 factorial ori n minus 1 ori n supra n minus 2 factorial egal cu 42. N-2 cu N-2 se duc și rămân N-1 ori N. Iar că N-1 e egal cu 42. Ce două numere consecutive fac 42? Cât ori cât fac 42 consecutive? 6 ori 7. 6 ori 7. Deci, egal cu 6 ori 7, rezultă că nu e egal cu 6. Terminat exercițiul. Să din timp. Altceva? Mai dă-și ceva. Poate să mai știi combinări? Am văzut și ceva. Calculați? Dar la aranjamentul s-a terminat repede? Ce am lucrat a fost. Păi da, dar nu numai tema mai făcut. Da, da. Eu vreau să facem și mai multe decât tema. Unde? Aici așa da. Da? Și mai sunt aici niște exerciții de aranjament, dar sunt puține. Acum să facem la combinări. Hai. Dar sunt puține, văd că aici. Ce-ați da. Mai acolo să mă trebuie. E și problem pentru aprofundare. La 130. Acolo să mă trebuie. La 130. Da, scrie a treia problemă pe care a făcut-o cu dumneavoastră. Aha, aha, aha. Care sunt variantele? Ca să fii câștigător? Așa. 4 trebuie să facem. Hai să facem de 4. Da, înainte, să facem câteva combinări, la combinări pe aici, da? Ca să ne amplăm un pic. Da. Calculați. Să fie acolo. Primele da. Chestii. Aflăm așa. Combinări de N plus 1. Combinări de N plus 1. Plus 1 luate câte N minus 2. Da. Egal cu 2 ori combinări de N plus 1. 2 ori combinări de N plus 1. Luate câte N minus 1. N minus 1. Și vine N plus 1 factorial. Da. Supra
n minus 2 factorial pe lângă... Diferența. Din asta e jos, că e până la sus. Așa era la... Nu? Așa e la aranjament. Aici e quadrat. Aici e cu comun. La congres, rămâne cel de jos factorial, da. Cel de sus factorial și după diferența lor. Da. Deci da. Este și diferența și la rând, dar nu este ăsta mulțit, da? Da. Diferența. N plus 1 minus N plus 1 minus N plus 2, nu? Da. Egal cu 2 ori. 2 ori N plus 1 factorial supra N cu n minus 1 factorial, da. Pe lângă n plus 1 minus n plus 1. N plus 1 minus n plus 1 factorial, da? Da. Echivalent cu. N plus 1 la numărător, stânga-dreapta, împărțimea egalitară pe n plus 1 factorial. Da. Așa. Și devine 1 supra. 1 supra. E minus 2 factorial. Pe lângă necunosc reproc. Și rămâne 3 factorial. Da. Egal 2 supra. N plus 1 factorial. E în minus 1. Da, e în minus 1, da. E minus 1 factorial. Ori? Da. N cu minus N se reproc. 2 factorial. Ori 2 factorial. Și echivalent. Păi... Ce am putea face? Scrie... Am n minus 1 și aici e n minus 2. Să scrie care e cel mai mare? N minus 1 este cel mai mare. Da. Să scrie în funcție de n minus 2. Funcție de n minus 2. Da. Și zicem 1 supra. N minus 2 factorial, ori 3 factorial, egal cu 2 supra N minus 2 factorial, ori N minus 1, ori N. N minus 2 factorial, ori N minus 1. Așa, ori 2... N minus 1 fără factorial, da? Da. Așa, ori 3 factorial, da? Dar ai vrut să spui 2 factorial, nu cred că este ori 2 factorial. Da. O trebuie echivalent. 1 supra. N minus 2 factorial stânga-dreapta. Da. Ca și m-am împărțit prin un anumitor prin N minus 2 factorial. Și mie 1 supra 3 factorial. 1 supra 6. Da. Egal cu 2 supra 2, nu? Pentru că rămâne și N minus 1. Și N minus 1. 2 pe lângă N minus 1. De acord? Da. 2 cu 2 simplifică și apare echivalent și 1 pe 6 egal cu 1 supra e minus 1. Adică de aici rezultă că e minus 1 egal cu 6. Da. Da. Adică e egal cu 7. Știi, formula știi să lucrezi cu factorile mai mari, sunt banalități, așa de ușor, da? Mergem mai departe. Da, dar să uităm. Combinat de N luate câte două. Da, câte două, e bine cum ai făcut. Combinat de N luate câte două sau câte doi. Da. Combinat de N luate câte două. Plus combinat de N plus 1 luate câte două. Așa. Egal cu 51. Egal cu 51. Echivalent cu? N factorial. Da, supra. Supra 2 pe lângă N minus 2 factorial. 2 factorial pe lângă N minus 2 factorial. Da. Plus n plus 1 factorial. Da. Supra 2 factorial pe lângă n plus 1 minus 2 factorial. Egal cu 51. 51. Echivalent. N factorial. Te scrie pe n minus 2 factorial funcție de n? Pe, nu pe el mai mare. Am alterat factorul. Cu alterul de N minus 2. Ca să puteți face simplificarea. Deci zice un echivalent cu... N minus 2. Pe lângă N minus 1. Pe lângă N. Supra 2. Pe lângă 2 factorial.
2, pur și simplu. Da. Acum mergem mai repede, da? 2 factor. 2, adică? Pe lângă n minus 2 factorial. Simplificăm. Da. Plus. Plus. N. Aici unde puteți? Păi avem, iese N minus 1. Aici se face N minus 1, da? Da. Scriem N minus 1 factorial. Deci vine N minus 1 factorial și când completăm cu toți factorii până la N plus 1. Da. Ori N, ori N plus 1. E mai e plus 1, da. Supra plus supra? 2. 2. Cred că e minus 1 factorial. Se simplifică și egal cu cât era cu 51, da? Da. Și iată ce devine ecuația. N minus... N pe N minus 1. Deodată, N pătrat minus N, a zis bine. N pătrat minus N. Supra 2. 2. Plus N pătrat plus N. N pătrat plus N, adică o singură linie de fracții. Egal cu 51. Egal cu 51. N cu minus N cu N se reduc. 2N pătrat. 2N pătrat. Supra 2. Supra 2. 51. N pătrat. N egal cu radical de 51. Rezultă că N, 1, 2, egal cu plus minus. Plus minus radical din 51. Ce știți despre N? Ce fel de număr trebuie să fie? Pozitiv. Și pozitiv, dar nu natural. Natural. N trebuie să fie numai natural. Și apoi se poate? Nu. Deci asta rezultă că ecuația nu are soluție. Deci N1, 2 nu aparțin numărilor naturale. Și asta înseamnă că ecuația nu are soluție. Dacă așa mi-ai dat-o, dacă nu mai vor greșea. Nu, așa e. Da? Cal, da? Calcula 13. Da. Calculat S egal cu. Calculăm S egal cu. Combinări de N luate câte 0. Da. De 9. 9, da. Combinări de 9 luate câte 0. Da. Plus combinări de 9 luate câte 1. Plus puncte, puncte. Plus combinări de 9 luate câte 8. Plus combinări de 9 luate câte 9. Da. Dar mai este și o altă sumă de sub, nu? Nu, dar nu sunt acolo una dreapta, t egal cu... A, aia e B. Da, e la următor cu punct. Aici. Calculați. Da, acum e 9 luate de 9 luate de 2. Aici e 9 luate de 2, 9 luate de 4, 6 și 8. Aha. Da. Aici e o problemă. Cum să vă fac eu? Autor nu a pregătit nimic mai la asta. Hai să ne ducem la o chestie care o știm. Eu când v-am dat triunghiul lui Pascal, mi-a ridicat pe A plus B. Hai să zicem A plus B totul la a doua. A plus B totul la a doua. Este egal cu cât? 1 ori A la a doua. Plus 2AB, plus B la 2. Așa este? 1 ori B la 2. Da. Dar, de fapt, este combinări de 2 luate câte 0, ori A la 2. Plus combinări de 2 luate câte 1, ori AB. Plus 1, combinări de 2 luate câte 2, ori B la 2. Deci asta ar fi... Combinări de la 0 plus combinări de 2 de 2 la 0 la 2 plus combinări de 2 la 1 la B plus combinări de 2 la 2 B la 2. Pe combinări de 2 la 2 nu dă 2? Face 1. Ah, nu, da, 1. Și combinări de 2 la 0 face 1, nu prin convenții. Și combinări de 2 la 1 face 2. Da? Și atunci, dacă aici facem A egal cu B egal cu 1,
dacă A egal cu B egal cu 1, ce devine ghișitul ăsta? De egalitatea asta devine 1 plus 1 la a doua egal cu combinări de 2 la de 0 ori 1 mare jos plus combinări de 2 la de 1 ori 2 ori A ori B ori 1. Nu, 2AB. Păi, dar nu de 2AB, am zis combinări de 2 la de 1, da? Plus combinări de 2 la de 2. Iată că se face cât? 1 și 1 face 2, deci 2 la a doua. Deci suma asta e a coeficienților combinării 2 la de 0, combinării 2 la de 1, combinării 2 la de 2 este 2 la a doua. Chestia asta mă face să încerc. Să vedem și la a treia dacă merge. Deci am pus B totul la a treia. A fi egal cu? A la 3, 1 ori a la 3. 1 ori a la a treia plus 3 a la a doua B plus 3 a B la a doua plus 1 ori B la a treia. Și am face egal cu, loc de 1 pot spune combinări de 3 luat de 0 a la a treia, care face 1, nu? Combinări de 3 de 4 luat de 0 face 1. Plus, în loc de 3 pot spune combinări de 3 luat de 1 a la a doua B plus combinări de 3 luat de 2 a de la a doua, n-am vezi că sunt calculați. Combinări de 3 la 2 după formă și primi perfect. Cu plus combinări de 3 la 3, nu? Combinări de 3 la 3, ori pe la 3. Și dacă fac aici a egal cu b și egal cu 1, devine 2 la 3, deci pentru a egal cu b egal cu 1, am 2 la 3 egal cu combinări de 3 la 0, plus combinări de 3 la câte 1, plus 3 la câte 2, plus combinări de 3 la câte 3, de suma coeficienților ăstora face 8 acolo. Dacă traduceți, vine 1 plus 3 plus 3 plus 1, 3 și cu 3, 6. 6 și cu 2. Așa. Să observ o chestie, că asta până la mijloc, e egal cu suma asta până la mijloc. Așa și noi aici. Dacă am vedea mijlocul, ei sunt 10. De la 0 până la 9, de la 0 până la 4. Adică ăsta cu ăsta, de la 0 până la 4. Deci combinări de suma asta ar fi de 2 ori combinări de 9 luat câte 0, plus combinări de 9 luat câte 1, plus combinări de 9 luat câte 2, plus combinări de 9 luat câte 3, plus combinări de 9 la câte 4. Vă rog să vedeți că de acum 5, 6, 7, 8 și 9 sunt deja cunoscute. Da. Adică este partea a doua sumei. Și atunci, în condițiile astea, calculăm efectiv. Și calcul de 2 ori. Combinări de 9 la 0 face 1. Combinări de 9 la 2 face 9, câte 1 la face 9, plus combinări de 9 luat de 2 înseamnă 9 factorial supra 2 factorial pe lângă diferența 9 minus 2 7 factorial deodată, sigur că da, 7 factorial plus 9 factorial supra 3 factorial pe lângă 6 factorial plus 9 factorial supra 4 factorial pe 5 factorial. Pe lângă 5 factorial. Și egal la impactul 2 de 2 ori pe lângă 1 plus 9, adică 10. Plus 7 factorial ori 8 ori 9. 7 factorial ori 8 ori 9, foarte bine. 2 ori 7 factorial. 2 ori 7 factorial plus 6 factorial ori 7 ori 8 ori 9. 7 ori 8 ori 9. Supra 3 factorial ori 6 factorial. 3 factorial ori 6 factorial plus 5 factorial ori 6 ori 7 ori 8 ori 9. 5 factorial ori 6 ori 7 ori 8 ori 9. Supra 4 factorial ori 5 factorial. Și calcul de 2 ori. 2 ori 1 plus 9 plus 10. 2 ori 10. 2 ori 10 plus 7 cu 7, 6 cu 6, da. 5 cu 5 și 8
cu 4 și face 2. 4 sus, pardon. 4, 9, 3, 6. Așa? Da, da. Plus 36. Plus? 3. 7 ori 8 ori 3. 7 ori 8... 24 ori 7 a venit. Da, dar 3 factori înseamnă 6. Da. 1 ori 2 ori 3. Da. 6 acela se duce, nu cineva de aici, nu, dar are printr-un 3 și la 9 și rămâne un 3, iar la 8 rămâne un 4. Da. Deci face, cât face în final? 4 ori... 84. 4 ori, 7 ori 4, 28 ori 3. 28. El face 28 ori 3, cât ai zis? Ori 3, 3 ori 24, 3 ori 26, 84. 84, da. Plus 84, plus... 4. 4 factori înseamnă toți factorii până la 4, adică înseamnă 1, ori 2, ori 3, ori 4. 2 ori 4 fac 8 și 8, de aici s-au dus. 3 de aici până la 9 și rămâne ori 3. Și atunci vin 6 ori 7, 42, ori 3. 3 ori 2, 6, 3 ori 4, 12. 126. Și este egal cu de 2 ori 2 pe lângă 10 plus 46 plus 84 plus 26. Deci 36 plus 84 plus 26 face aici 84 plus 126 fac 210, nu? Da. Deci 210. Și cu vine 256. 256. Da, 256 în total. De 2 ori 256. 512. De 2 ori 256 și face 512, care înseamnă 2 la puterea a 9. 2 la 9. Și dacă ne ducem pe poanta de acolo, hai să ridicăm pe A plus B totul la 9. Hai să vedem cum iese chestia. A plus B totul la 9, după ideea de mai înainte. A plus B totul la 9 înseamnă, la 9 înseamnă combinări de 9 la tip de 0 a la 9 plus combinări de 9 luate câte 1 ori a la 8 a b plus combinări de 9 luate câte a la 7 b la câte 2 a la 7 b la 2 a la 7 ori b la 2 plus combinări de 9 luate câte 3 a la 6 b la 3 a plus sau mai departe, plus puncte, puncte, în sfârșitul ultimul, este combinări de 9 la 3 de 9, B la 9. Nu? Că au o dispărut și se termină așa. Și dacă aici facem A egal cu B, egal cu 1, ia de mine. 1 și cu 1 face 2. Deci 2 la 9 egal cu. Combinări de 9 la 3 de 0, plus combinări de 9 la 3 de 1, plus combinări de 9 la 3 de 2. Plus mai departe, plus combinări de 9 la 9, face 2 la 9. Terminat de ghiștiu. Mult mai repede. Da? Deci că te speriai că zici că ții mult avem de lucru, dar a fost mult mai elegant. Da. Subtilitatea e asta, că acești combinări sunt de mare folos pentru ridicarea la orice putere. Dacă se cheamă coeficient binomial. O să facem și binomul lui Newton cât de curând. I-am folosit acest lucru și vedeți că dacă e A egal cu B egal cu 1, ai 2 la A 9, dacă cu 9, dacă la 10, 2 la 10. Dacă e 2 la, nu știu cât, la N în general, se înseamnă suma tuturor coeficienților binomial. Care este binomul lui Newton, nu? Nu, binomul lui Newton este ăsta, pentru cazul 9. Da. Dar pentru N, în general N, nu zici, combinări din luate câte 0 a la N, plus combinări din luate câte 1 a la N minus 1 ori B. Da. Și așa mai departe. Deci în loc de N, 9 se pune N. Da. Și atunci, pe patrimonializează, găsește suma coeficienților binomiale. Deci, cam astea au fost chestiuni așa mai interesante. Mai aveți acolo un puncte pe care îl puteți face și voi după ce ați observat treaba asta. Da. Dar sar din 2 în 2 acolo. Da.
cât vine combinat din 9 luate, câte 2, câte 4, câte 6, câte 8, atât, da? Dar e calculat efectiv. Da. Cât face și atunci veți vedea rezultatul. Va face 256. E jumătatea sumei dinainte. Da. Cred că așa va fi. De ori din par, face 256 jumătate. Ce din ori din par sunt săriți. Așa. Care să facem o trecere în revistă așa? Ce va... Cu ce plecăm la lecția asta? Care sunt lucrurile care au merit așa? Voi ați înțeles că merită să le rețineți. Mai întâi, ați înțeles ce înseamnă analiza combinatorică. Aceste formule înseamnă a număra ceva. Da? Și permutările înseamnă numărul de ordonări. Și permutările din factorial și am găsit formula acolo. Repet, nu am avut la îndemână inducția matematică ca să vă pot demonstra riguros. Dar am intuit atât cât am putut de bine formulele acelea și le-am stabilit acolo. Pe urmă, la permutări este important să știți formula. 0 factorial face 1. Lucru care se preia și la combinări și la aranjamente. 0 factorial face 1. Deci tot timpul asta e lege de acum. Și apoi exprimarea factorialului mai mare cu ajutorul factorialului mai mic. Esențial lucru. Și se pot face tot felul de greșiți de acum. Știi formulele aranjamente, știi la combinări. Ce înseamnă aranjamente? Submulțim neordonate. Atenție, neordonate. Ordonate. La combinări neordonate. Da? La combinări neordonate, iar la aranjamente submulțim ordonate. Asta e deosebirea. Numărul de aranjamente este mai mare. Că au în calcul și ordonarea. Ați văzut când am luat cu 2 și cu cele 4 cifre, 1, 2, 3, 4 și câte numere poți forma câte 2, am avut 1, 2, dar și 2, 1. Dacă, fiindcă 2, 1 este și el un număr de sine stătător, care cifre nu se le... Deci indică, clar, 21 față de 12. Sunt numere diferite, deci trebuia să avem seama în calcul. Și atunci ne-am îndreptat spre aranjamente. Vă propun să faceți toate greșițile așa, trebuie să facă unele, după ce ați înțeles câte ceva, nu numai tema, că marea greșeală voastră, și din totdeauna asta ați făcut, v-ați dus la temă. Ați înțeles sau nu ceva de la clasă, de la când s-a predat, din foarte multe ori sunt slăbiciunea acestea, să aruncă niște formule pe tablă, a căror rost nu înțeleg, nu-l înțelegi, după care te-a pus să faci tema. Nu-mi iasă tema. Încep cu nu-mi iasă tema. Păi n-are cum să-ți iasă dacă tu nu ai înțeles deloc fenomenul acolo. Așa că profesorul dă legătură cu tema respectivă și dă câteva ieșiții. Corect, ca să ții între mâine, trebuie să faci toate ieșițile de acolo. Deci nu cele două, trei care ți le dă, ci pur toate să le faci de la capitolul respectiv. Numai atunci ții între mâine, numai atunci ești sigur pe tine. Altfel, dacă, mă rog, sunt lucruri și așa trunchiat date, adică fără să le înțelegi, faci de cele două, trei, n-ai înțeles nimic, dar le faci greșit, hai să spun pe cea dreaptă, de foarte multe ori spui, nu le pot face, las mâini să copii la atac la casă, și n-ai cum să intre în mână și să înțelegi ceva la matematică. Tot timpul vei fi într-o panică. Eu nu mă adresez numai vouă, mă adresez în clipa asta tuturor celor care ne-au vizionat acolo. Și am rugămintea să refaceți filmele, adică să le arătăm că va veni și timpul când voi veni cu calculatorul, avem și calculatorul acolo, și le vom arăta cum se învață folosind calculatorul. Că se pare că așa cum voi nu știți să folosiți pe prof online, sunt foarte mulți care nu știu să-l folosească. Deci ideea este așa. E căiețel lângă tine, pornești lecția, o urmărești, dai stop, propun ca îndată ieșițiu ce-l vezi afișat, nu stai și ca la un film bun, de calitate, stai așa, te relaxat, ci pur și simplu încerci să-l faci tu. Da? Încerci să-l faci tu și dacă nu poți, atunci derulezi filmul, adică îl lași să curgă
Și acolo unde ai ajuns tu, ajunge și filmul, dar ajung și foarte multe explicații și atunci tu îți umple. Pentru că tu te-ai confruntat prima dată cu neputința ta. Undeva te-ai blocat. Și acum filmul te ajută să-ți lămurești problema. Deci așa se fac, așa se folosește profund mai. Și după ce ai înțeles lecția și ai explicații perfecte, atunci nu-ți rămân decât să te duci să faci și alte, multe ieșițiile din capitolul respectiv, de unul singur. Deci eu v-am spus acum că pe lângă lecția asta bunoară, ce aș face eu? Ați participat acum, ați veți în căițe scrise, dar dacă dați drumul și încercați să le faceți voi exercițiile acestea și ceva nu vă merge, atunci aveți calculatorul și îi dați drumul și vedeți explicațiile și tot ce am făcut eu acolo. Da? Că de multe ori vorbele nu le puteți scrie în totalitate. Eu mai fac comentarii, mai fac niște precizări acolo. Și atunci tu nu le-ai scris pe toate ca să ai filmul lecție în totalitate. Și când ai calculator și lecția, este mai promenit. Deci, acest lucru țin neapărat să-l facem, probabil, repet, într-una din zile. În vacanță v-aș propune să nu intrăm în pauză totală, o săptămână, ca și când am avea, bine că ați scăpat de matematică, la revedere. Eu vă propun să muncim, pentru că noi venim de un... prin voi, revăd pe foarte, foarte mulți care au probleme la matematică. Și vreau neapărat să intrăm în... în grupul acelor care fac matematică zâmbind. Este o stare de bine pe care o ai aici, condiții în care te pricepi, prețiați ieșițile, este formidabil. Și ca poziționare în clasă. Statutul tău în clasă se schimbă. Tu pătrunzi în grupul celorlalți. Pur și simplu și pentru colegi devine o surpriză că știi asta și știi cealaltă. Că în mintea lor s-a instalat deja. Ei paralel cu matematica. Da? Deci așa trebuie văzut. În condiții care înțelegeți această luptă pe care trebuie să o ducem, câștigăm bătălia dacă intrăm în relația asta care vă propun, deci de lucru efectiv. Reluăm toată materia din urmă, o să facem ecuația exponențială, mai văzut, dar sunt foarte multe lucruri. Avem de lucruri enorme. Numele complexe nu s-au putut deloc. Ați făcut dacă le-ați lăsat în urmă, mari lucruri nu s-au înțeles, la revedere. Și da, dar când undeva ne întâlnim cu lucrurile acestea și nu le știm, e grav. Oprim aici. La revedere. Pe curând.